Pescasero. Bună! Salutări tuturor! Sunt Mihaela de pe Travelmica, iar astăzi v-am adus la Pescaseroli. Este un orășel care se află în Abruzzo, așa că haideți cu mine la o mică plimbare. Ne îndreptăm către ruinele castelului Mancino. Până aici plimbarea este chiar plăcută și nu foarte solicitantă. Inițial drumul a fost ușor, dar acum devine din ce în ce mai interesant. Nu necesită o pregătire specială pentru a urca aici, dar recomand totuși ghete de drumeție. Am ajuns în vârf după un drum plăcut de 30 de minute, iar asta este panorama superbă. Am revenit în Pescaseroli pentru a vedea și centrul istoric. Ce să vă spun, este extrem de sugestiv. Nu ai cum să nu apreciezi frumusețea locului.
Trebuie să încerc această supă. Mai întâi eu fac proba. Bună, bună, bună. Foarte bună, extra. Ce să vă spun? Deci supa asta cred că este ceva incredibil. N-am mai mâncat niciodată așa ceva. Este o supă din năut, castane și cu ciuperci porcini. Este incredibil, este un deliciu. Poftă bună! Prețul total a fost 43 de euro. Deci am ajuns la Camoșara după un drum de un sfert de oră de la Pesca Seroli. Deci suntem aici și urmează să facem un traseu de aproximativ o oră ca să vedem o cascadă superbă din câte am văzut eu în imaginile care există pe internet și așa mai departe. Există 3 moduri de a ajunge la această cascadă, cu un trenuleț, care probabil că o să optăm pentru acest trenuleț pentru că timp nu avem prea mult la dispoziție, așa că probabil că o să fie opțiunea cea mai bună, cu bicicleta sau pe jos, așa că probabil că o să luăm trenulețul. Îl vom lua de aici, noi suntem cam puturoși, așa că preferăm să mergem ca bătrâni așa cu trenulețul. Ăsta este prețul biletului, deci este de 3 euro. Dar este doar dusul 3 euro. Întorsul se mai plătesc alți 3 euro. Deci în total 6 euro. Ok? Mergem să vedem cascadele. Deci sunt 15 minute. Doamne, ce spectacol natura asta, este incredibil, superb, superb, superb. Uitați ce se vede! Suntem la cascada Trei Caneli, am ajuns și aici, iar asta este cascada. Nimfe! Ia uitați acolo! E superbă! Superbă și asta! Micuță, dar drăguță! Suntem pe drumul de întoarcere, aproape că am ajuns, dar ce să vă spun, am meritat plimbarea asta, așa că dacă ajungeți pe aici, treceți să vizitați și cascadele acestea